și nu mă așteptam să spun chestia asta, mi se pare cel mai bun sistem audio de pe un model subcompact de pe piață. Dacă scade sub 20%, ai o mașină hibridă și vezi că scade sub 20% state of charge, probabil are o problemă mașina. Uneori pornește motorul termic și o să ai impresia că se turează mult prea mult pentru viteza pe care o ai. Și mașinile termice suferă la temperaturi extreme. Păi dacă e iarnă, crește consumul față de termică, pentru a face mașina să fie mai dinamică. Întrebarea mea este de ce? Renault Captur, bestsellerul francez care a scris istorie din momentul în care a fost lansat. Da, e o mașină foarte apreciată de români. Nu este foarte greu să-ți dai seama de chestia asta. E de ajuns să mergi foarte puțin prin trafic și să observi foarte multe din aceste mașini pe străzi. Și ca de obicei, motivele sunt destul de evidente, țin în primul rând de costuri. Capturul a rămas în continuare o mașină destul de accesibilă, dar țin și de faptul că e un produs bun, pentru că degeaba ai un preț foarte scăzut dacă produsul nu se ridică la înălțimea așteptărilor clienților și dacă ai foarte multe probleme cu el, cu siguranță aceștia îl vor ocoli indiferent de câți bani vorbim. Până la urmă, tot bani sunt și tot îi cheltui. Așadar, astăzi ne aflăm lângă a doua generație Renault Captur. Faceliftul a fost lansat acum ceva timp pe plaiuri mioritice. Eu, din păcate, nu am putut să ajung fiind plecat într-un alt proiect, dar iată că l-am preluat cât de repede am putut și astăzi pot să vă vorbesc despre tot ceea ce s-a schimbat pe Renault Captur Facelift. Să vorbim despre modificările destul de evidente de pe partea de design, să vorbim despre modificările mai puțin evidente din interior, dar și despre cum se conduce această mașină, ce opțiuni ai sub capotă și, bineînțeles, despre rivali, pentru că trebuie pusă ca orice altă mașină în segmentul potrivit și să vorbim despre rivalii potriviți pentru ea. Înainte să începem însă, nu uitați de cele mai importante lucruri aici pe canal: like, share, subscribe în primul rând. 70% dintre voi nu sunteți abonați și e păcat. Dacă vă place ce vedeți aici, ar fi de apreciat apăsarea unui buton. E atât de simplu. Dacă nu vreți să primiți toate notificările de pe canal, puteți să le dezactivați, dar să vă abonați canalului. Vreau și o placă de 100.000, chiar dacă nu mai e atât de relevant cât subscriber aici și vizualizările. Eu vreau totuși placa aia să pot să le arăt nepoților la momentul potrivit. Nu uitați că aveți în descriere foarte multe linkuri interesante către tot felul de reduceri, bonusuri, 485 de lei pe Temu. Puteți să intrați pe grupul comunității, grupul de WhatsApp și, bineînțeles, puteți să vă cumpărați șapcă cu și despre mașini. Pentru șapcă intrați pe grup, îmi spuneți că vreți o șapcă și vorbim apoi detalii. Gata, haideți să vorbim despre noul Renault Captur. Da, vorbim despre un facelift decent din punctul meu de vedere, destul de profund, al celei de-a doua generații. Și această generație a mai fost la mine pe canal. Nu o să fie un clip foarte lung, o să ne concentrăm foarte mult pe modificările de pe această mașină. Capturul rămâne în continuare o mașină construită pe platformă de Clio, deci practic ce vedeți aici este un Clio înălțat și pe partea de design puteți să observați chestiile astea în foarte multe locuri. Și așa cum am văzut în gama Renault în ultimul timp, modelele RS Line sunt scoase, au fost scoase deja de ceva timp, pentru că nu mai există Renault Sport, dar acum avem Esprit Alpin sau Spirit Alpin. Alpin fiind divizia de motorsport, dacă vreți, a celor de la Renault, cum era Renault Sport înainte. Și, bineînțeles, toate modelele trec printr-o modificare în acest moment și ce vom vedea lansat nou de aici încolo vor urma această linie de design semnată de Ralph Gilles. Adică, dacă ați văzut clipul meu cu Symbioz din Paris, de mai devreme de anul acesta, știți deja cum arată și această mașină. Dar dacă e să fiu mai precis, Capturul Facelift a fost lansat înainte de Symbioz, deși Symbiozul l-am filmat înaintea Capturului Facelift. Ideea este că ambele au aceeași zonă frontală, cu câteva elemente destul de familiare. Acum avem această grilă blocată aici în partea de sus, da? Care practic face mai ușoară tranziția între termice și electrice. Avem grila nouă fără croma celor de la Renault, foarte drăguță aici în față, dar avem în continuare niște spații deschise
aici în partea de jos, care bagă aer sub capotă, pentru că în continuare avem motoare termice pe Captur. Deocamdată n-a devenit full electric. Iarăși, semnătura luminoasă din bară o veți recunoaște că era la fel și pe Simbios și reprezintă practic sigla Renault împărțită în două. În interiorul acestor semnături luminoase veți vedea niște deschizături pentru optimizarea aerodinamică, dar și pentru răcirea frânelor. Au un dublu rol aceste deschideri. În funcție de nivelul de echipare pe care ți-l alegi, poți să ai faruri adaptive LED, automate LED, nu adaptive, sau faruri LED simple. Noi aici avem versiunea de top, chiar și scrie în interiorul farului LED Pure Vision, care e practic automată. Adică mașina va comuta automat între fază lungă și fază scurtă. Dar per total, mie personal mi se pare că noul Captur arată excelent. Avem vreo 6 nuanțe de culoare disponibile. Acesta este Iron Blue, pe care l-am mai văzut și pe alte modele și acum poți să-ți configurezi, bine, și înainte puteai, mașina în două culori, da? Poți să-ți faci acoperișul negru sau gri și apoi combinat cu o altă culoare pentru partea de jos. Noi aici, pentru că avem un pachet Esprit Alpine, avem un design ceva mai agresiv. De exemplu, toate aceste elemente gri din partea din față sunt specifice acestui pachet. Unele combinații de culori nu sunt posibile decât pe anumite niveluri de echipare și tot pe mașina asta o să observați sigla Esprit Alpine aici pe aripile față, precum și faptul că avem niște jante foarte frumoase. Mi se pare că cei de la Renault au foarte multă inspirație pe partea de design în momentul de față și jantele astea îmi plac extrem de mult. Sunt pe 19, care este și dimensiunea maximă pe care poți să o ai pe Captur. Gama începe de la 17. Singura critică este faptul că sunt un pic prea mari. Adică o să vedeți când trecem la partea de condus, strică de foarte mult confortul suspensiei, pentru că sunt destul de mari. Avem anvelope Michelin Primacy 2 care sunt focusate pe partea de eficiență, deci măcar nu sunt run flat-uri, dar oricum dimensiunea asta la jante îți va lua foarte mult din confort. În ceea ce privește dimensiunea mașinii, în continuare avem 4,27 m lungime, adică vorbim de un model subcompact. E în același segment cu Dacia Duster, cu care își împarte și platforma de altfel și foarte multe alte atribute, inclusiv o parte din motorizări. O să vedeți că sub capot avem versiunea hibridă aici, iar în zona din spate, pe partea de design, s-au modificat stopurile, care sunt exact cum vă arătam și pe Clio Facelift, acum transparente. Și cam atât. Mai avem câteva modificări subtile la bara din spate. Dar o să iau camera de pe trepied și o să trecem la interior să vorbim despre ce s-a schimbat și acolo și, bineînțeles, ulterior ne punem și la drum să vorbim despre consum, pentru că sunt sigur că vă interesează, și cum se conduce această mașină. Am uitat să menționez o schimbare în zona din spate, respectiv faptul că acum avem sigla Captur în negru, e plastic, nu mai este crom, nu mai avem crom nicăieri pentru că s-a renunțat că e poluant, la fel și la piele, și sigla nouă Renault. Dar trebuie să vorbim puțin despre portbagaj, care nu s-a schimbat în dimensiuni. Avem aproximativ 480 de litri conform celor de la Renault, dar eu sunt absolut convins că include și spațiul de jos. Apropo, acolo avem o roată de rezervă adevărată, iarăși o raritate în industrie în ziua de azi. Puncte de ancorare, lumină în portbagaj, așa cum te-ai aștepta de la o mașină practică, la fel aici punct de ancorare și banchetă fracționabilă 60-40. Nu e perfect, nu e 40-20-40, dar totuși e ceva. Mai ales că am văzut de curând mașini care nu aveau deloc banchetă fracționabilă. Hai să ne urcăm și în spate, să vedem cât spațiu e, dar mai întâi facem un build quality check. Da, plastic rigid e normal, segment B, nu vorbim de materiale premium, dar zona aceasta este îmbrăcată în piele sintetică cu sături contrastante alb-albastru și geamuri electrice cu funcție automată. Bravo Renault! Iar aici spațiu de depozitare plastic și trecem și la bancheta spate. La fel, nu mai avem piele, avem un material sintetic aici pe lateral. Sincer, se simte bine, dar sunt foarte curios cum va rezista în timp. Material textil și aici, în spatele fermoarelor, aveți prinderi Isofix. Se văd și simbolurile care ne anunță chestia asta aici. Îmi place faptul că pe pachetul Esprit Alpine ai și aceste detalii albastre pe centuri cu săturile contrastante, le puteți vedea în continuare. Haideți să mă și urc. Mașina are scaunul șoferului reglat în poziția confortabilă la condus. Uitați cât loc mai am. Mi se pare foarte decent
pentru o mașină subcompactă. Haideți să vedem și la cap. La cap, foarte, foarte ok. 1,84 aici, scaun în față reglat, v-am spus, în poziția mea confortabilă, deci am loc fără probleme. Ceea ce iarăși mă surprinde, pentru că în Duster parcă nu stau la fel de bine. Duster are și o formă un pic diferită. Două porturi USB Type-C aici pentru încărcarea telefonelor sau a dispozitivelor, o priză de 12V, zonă de ventilație pentru pasagerii spate, o chestie care este trecută cu vederea mult prea ușor de foarte multă lume. Pe spatele scaunelor față avem acest material sintetic, se simte foarte bine, dar scobitura aceasta îți permite să-ți păstrezi genunchii cât mai ok și îmi place faptul că Renault a păstrat eterile astea curbate în continuare pe mașinile sale. Și așa arată planșa de bord. Dacă ai impresia că nu s-a schimbat nimic, este corect. Din punct de vedere al designului nu s-a schimbat nimic. Bine, s-a schimbat sigla folosită de către cei de la Renault cu cea nouă 2D, s-a schimbat cusătura contrastantă de pe volan, care acum are culorile steagului Franței, dar în mare nu s-au schimbat foarte multe lucruri, cel puțin la o primă vedere. Hai să ne urcăm în față să vedem ce s-a schimbat cu adevărat. În primul rând, panourile ușilor arată la fel, avem alte materiale. Materialul, repet, acesta din zona de mijloc este ok. Aici avem un plastic dur, aici avem material textil și un buzunar destul de încăpător. Iar aici avem scaunele Esprit Alpine, nu mai avem scaune RS Line, cum v-am prezentat în alte ocazii pe capturi aici pe canal. Dar îmi place designul, sunt confortabile, am făcut distanțe foarte lungi cu ele și n-am avut nicio problemă, așa cum sunt sigur că se vor găsi unii să spună prin comentarii. Eu chiar nu am găsit o problemă. În cazul acesta avem mașini cu reglaj electric și ca să vă arăt cam cât de nou e acest model, încă nu s-a luat folia de pe el. Da? Deci o mașină nouă, are câteva sute de kilometri, cred că a fost folosită la lansarea locală aici în România a lui Captur și cam atât. O să ne uităm imediat în bord câți kilometri are. Acolo în față se filmează cursa, apropo. N-am putut să filmez în locul meu obișnuit. Sunt multe mașini, care de producție și așa mai departe. Bun, încă o chestie, pentru că avem nivelul de echipare Esprit Alpine, avem și această inscripție aici pe prag. Și ne-am urcat în Renault Captur Facelift. Voi porni mașina pentru că este foarte cald. Să avem un pic de aer condiționat. Așa arată volanul, da? Nicio modificare, cum vă spuneam, avem în continuare pe partea stângă butoanele pentru funcțiile de asistență la rulare și mașina asta te poate păstra pe bandă, poate să păstreze distanța față de mașina din față, poate să adopte automat limitele de viteză de pe drum. Deci dacă apeși pe butonul ăsta, mașina are o cameră aici care citește semnele de circulație, indicatoarele rutiere și o să ai limita de viteză întotdeauna în bord. Și când apeși pe butonul ăsta, poți să adopți automat limita de viteză respectivă de pe drumul pe care te afli. Avem în continuare schimbătorul acesta pentru mașinile automate, da? L-am văzut și pe celălalt model anterior, care era E-Tech Engineered, îl găsiți pe canal. Îmi place cum arată acest design de insulă plutitoare, foarte drăguț. Aici avem loc pentru cheie. Unde am pus cheia? Ia să vedem. Da, poți să pui direct cheia aici. Și frâna electrică de staționare, precum și auto hold. O chestie care lipsește de pe mașini cu mult mai mult ștaif. Aici avem o zonă de depozitare pentru diferite mărunțișuri, cum avem de exemplu și sub schimbător aici o altă zonă. Două porturi USB Type-C, un port pentru brichetă sau, încărcător. Butoanele au rămas la fel aici, dar s-a schimbat o chestie esențială. S-a schimbat sistemul de infotainment în anumite situații. Ce vedeți aici s-ar putea să vi se pară familiar, pentru că este OpenR cu Android Automotive. Da, pe anumite modele poți să primești acest sistem. Este o opțiune, în funcție de nivelul de echipare, poți primi acest sistem cu Android Automotive, care v-am zis, mi se pare genial, pentru că poți să... Avantajul lui principal este faptul că poți să-ți instalezi aplicații direct pe el, nu mai trebuie să folosești telefonul pentru nimic, da? Intri în magazinul Play și îți instalezi Waze, îți instalezi aplicații de streaming și așa mai departe, mașina are internet la bord. Dar, atenție, acesta nu este standard, da? Avem Google Maps cu informații din trafic, puteți să vedeți că acum traficul este foarte rău pe Iuliu Maniu, ca de obicei. Nu există navigație mai precisă decât Google Maps sau decât Waze, da? Și oricum, v-am mai arătat sistemul ăsta
pe multe alte mașini. Știți deja că funcționează genial. Avem 10,4 inch, dar atenție, repet, nu vine în standard pe toate modelele. Acesta este o opțiune. Da? Să nu vă urcați într-un Captur de bază de 19.500 de euro și să vă gândiți că aveți sistemul ăsta. Nu, aveți sistemul vechi în continuare. Instrumentarul de bord este și el un ecran. Ne-am obișnuit deja cu el, cam așa arată. Poți să afișezi informațiile în diferite moduri. Îmi place faptul că atunci când treci prin modurile de condus, ai și o grafică diferită. De exemplu, în sport, dar nu în acest mod de afișare a informației. Aici, am trecut. Aici, da, observați că avem aceste două cadrane, dar dacă trec mașina în confort, de exemplu, se modifică designul lor. Foarte drăguț, mie îmi place foarte mult. Avem și Google Assistant aici pentru mașinile cu Android Automotive. Poți să dai comenzi vocale. În partea de sus avem butoanele de pornit, oprit, volum și aici mai avem butoanele de volum și multimedia pentru mașini, așa cum face Renault de foarte mulți ani. Da, steagul Franței aici, cusături contrastante, iarăși material textil, material moale aici sus și încă o mențiune foarte, foarte importantă. Acum avem sistem audio Harman Kardon pe mașinile Clio, opțional ca opțiune, disponibil ca opțiune. Și o chestie foarte interesantă mi se pare, dacă te duci pe muzică, te duci pe setări, poți să-ți alegi mai multe tipuri de ambianță pentru sistemul tău Harman Kardon, care au fost create de Jean-Michel Jarre. Și nu mă așteptam să spun chestia asta. Mi se pare cel mai bun sistem audio de pe un model subcompact de pe piață. Este foarte mare bătaie acolo cu sistemul Bose de pe CX-30, care se aude și la destul de bine. Dar în rest, nu vine să cred cât de bine se aude acest sistem Harman Kardon. Chiar m-a impresionat foarte mult. Nu o să se audă ca un sistem de 6-7 mii de euro B&O de pe Audi sau mai știu eu, un Bowers & Wilkins de pe BMW. Nu, dar pentru acest segment, pentru această mașină, pentru costurile astea, merită toți banii. Îl recomand din toată inima dacă sunteți audiofili. Da, și aici deasupra mea avem și trapă, pentru că aceasta este o mașină complet echipată. Și o să ne punem acum la drum să vorbim despre cum se conduce și ce motorizări poți să-ți iei pe Captur. Haideți totuși să vorbim despre ce s-a schimbat pe parte de motorizări. Păi nu s-au schimbat foarte multe lucruri, doar că s-au rearanjat un pic, reorganizat un pic lucrurile. La ce mă refer? Gama începe cu motorul de 1 litru 3 cilindri pe care îl știm deja de foarte mult timp, atât pe modele Renault cât și pe modele Dacia cu precădere. Motor de 1 litru care poate fi achiziționat cu GPL sau doar pe benzină, doar cu cutie manuală și doar tracțiune față. De altfel, toate modelele Renault Captur sunt disponibile doar cu tracțiune față. Este o limitare a platformei până la un punct, deși Dusterul într-adevăr este oferit și cu tracțiune integrală, dar acolo s-au făcut câteva artificii pentru a putea fi implementată chestia asta. Bun, deci cu asta începe gama. Apoi avem motorul de 1,33 litri benzină dezvoltat împreună cu Mercedes-Benz, pe care vi l-am mai arătat în foarte multe configurații pe canal, care a fost disponibil o perioadă și pe Dacia Duster, dar în momentul de față nu mai este. Acesta este disponibil doar mild hybrid și cu 140 sau 160 de cai. Ce mi se pare interesant este că cei de la Renault au decis că dacă vrei să ții versiunea de 140 de cai, aceasta să fie disponibilă doar cu transmisie manuală. În timp ce versiunea de 160 de cai este disponibilă doar cu o cutie automată cu dublu ambreiaj și 7 rapoarte, EDC-ul de la Renault. Nu știu exact de ce, sper că vor reveni asupra deciziei, pentru că mie personal pe mașina asta 140 de cai mi se par de ajuns și mi-ar plăcea să pot să configurez un Captur cu 140 de cai cu acel motor cu o cutie automată. În ziua de azi foarte mulți oameni caută cutiile automate pentru că sunt mai eficiente, sunt mai confortabile, per total sunt mult mai ok. Și apoi avem cel mai avansat și mai tehnologizat model, respectiv versiunea cu motor E-Tech. Cea pe care o conducem și noi astăzi, da, este acel E-Tech de la Renault pe care l-am văzut și pe Dacia, l-am văzut și pe multe alte modele Renault, construit practic dintr-un motor de 1,6 litri aspirat,
care dezvoltă vreo 91 de cai putere, la pachet cu un motor electric de 49 de cai putere propulsor și încă un motor electric care funcționează pe post de generator și ambreiaj încastrat în cutia de viteze. Cutie care are 4 trepte pentru motorul termic și 2 trepte pentru motorul electric propulsor și în total undeva până la 15 moduri de a combina aceste două surse de putere. Per total te poți baza pe 143 de cai putere și undeva la 205 Nm cuplu parcă avea motorul electric. Dacă am greșit o să trec aici jos numărul concret, pentru că teoretic în fișa tehnică este trecut doar cuplul motorului termic, ceea ce este o obligație legală practic pentru producători. Mașina are mai mult cuplu decât vezi în fișa tehnică, doar că în România așa se raportează cuplul mașinii. Din moment ce motorul electric are de sine stătător mai mult cuplu decât motorul termic, e clar că per total sistemul livrează mai mult, doar că așa se procedează în România. V-am explicat chestia asta și la alte mașini hibride, la Toyota și așa mai departe. Ce o să fac acum este să opresc avertizarea la depășirea limitei de viteză și o să vedeți cât e de simplu. Gata. Cei de la Renault au implementat acest sistem cu câteva butoane aici în partea stângă a instrumentarului de bord. Am uitat să vi le prezint, unde ai buton pentru un mod personal pentru toate sistemele de siguranță ale mașinii. Mod personal care poate fi configurat astfel încât atunci când îl activezi să nu mai primești acel bing de fiecare dată când depășești limita de viteză. Cineva deja l-a și configurat în acest sens, nu l-am configurat eu, când m-am urcat în mașină era deja așa. Dar eu aș mai face ceva, aș scoate și avertizarea la modificarea limitei de viteză. Pentru că ai un bing când depășești limita de viteză și mai ai un bing atunci când se schimbă limita de viteză, indiferent dacă în jos sau în sus. L-aș scoate și pe acesta pentru că devine super agasant în timp și v-am explicat, nu e o problemă că eu oricum respect limitele de viteză pe cât posibil. Problema este că de foarte multe ori sistemele astea nu sunt foarte precise în România din cauza modului în care facem noi afișajul stradal cu indicatoare. Da? Am pățit să am indicator de 30 înaintea unei treceri de pieton și după să nu am indicator de 50 sau 60 sau care să-mi spună că s-a eliminat limita de 30 și mașina să-mi arate limita de 30 încă vreo câțiva kilometri doar pentru că nu s-a făcut corespunzător afișajul în zonă. Da? Bun, revenind la această motorizare, încă o chestie interesantă este faptul că aici în stânga iarăși am un buton pe care scrie eSave, buton care îți permite, conform celor de la Renault, acum să menajezi practic resursele stocate în bateria de peste 1,2 kWh pe care o avem la bord pentru sistemul hibrid. Conform acestora, dacă activezi acest mod eSave, mașina va păstra un state of charge pentru baterie de minim 40% constant. Acum, state of charge pentru bateria oricărei mașini hibrid în general, nu neapărat în limitele astea, dar în general, la mașinile hibride, bateria va avea în mod normal între 20 și 80% încărcare. Dacă scade sub 20%, ai o mașină hibridă și vezi că scade sub 20% state of charge, probabil are o problemă mașina. Dacă se duce peste 80%, la fel. De multe ori are o problemă mașina. Cam pe acolo sunt păstrate pentru a se conserva practic viața bateriei pe termen lung. Pentru că bateriile litiu-ion nu prea sunt prietenoase cu descărcările până foarte jos și încărcările până foarte sus. Știți deja foarte bine probabil chestia asta. Și la telefon, dacă vrei să intri în modul ăla de salvare a vieții bateriei, o să vedeți că vi-l încarcă până la 80% și cam atât. Bun, deci dacă apeși pe acest buton, mașina va păstra undeva la 40% în baterie, astfel încât când ai nevoie de toată puterea, nu știu, în comunicatul de presă se menționează dacă vrei să urci un deal foarte abrupt. Ok, să aibă mașina tot timpul toate resursele la dispoziție. În exploatarea zilnică, sincer, acest hibrid, vi l-am mai descris în foarte multe clipuri, se simte foarte ok. Începe să devină unul dintre preferatele mele, pentru că foarte mare parte din timp mașina se va comporta ca o electrică. Deci vei merge folosind motorul propulsor electric foarte mult timp. Cei de la Renault zic că vei putea să mergi prin oraș, nu știu, ceva gen 60% din timp pur electric. Nu e chiar așa, cel puțin nu în București, unde e foarte aglomerat și e foarte mult trafic de tip stop and go. Dar
Per total, e o mașină eficientă, e o mașină care se conduce foarte ușor și nu trebuie să te gândești tu la faptul că mașina are nu știu câte moduri de rulare. Ea are un soft foarte bine gândit, calibrat, care va face treaba fără ca tu să stai să te gândești la asta. Vei observa câteva lucruri, de exemplu faptul că uneori pornește motorul termic și o să ai impresia că se turează mult prea mult pentru viteza pe care o ai. Am observat asta în jur la vitezei de 70 de km pe oră. Acolo există un punct în care motorul termic se turează un pic mai mult decât te-ai aștepta și rămâne un pic acolo. Are un pic de rev hang. Numai că ce trebuie să știi tu este că motorul termic funcționează și ca propulsor și ca generator. Și în anumite situații, atunci când îl auzi că se turează un pic mai mult și mai constant pentru o perioadă mai lungă de timp, probabil funcționează ca generator. Și are turația aceea pentru că motoarele termice, probabil știți, spre deosebire de motoarele electrice, sunt foarte eficiente într-un anumit nivel de turație. Deci să spunem că ai un motor cu 100 de cai putere. Motorul ăla nu dezvoltă tot timpul 100 de cai putere, ci în funcție de specificul lui, nivelul maxim de putere poate fi atins ori într-un interval mai scurt sau mai lung de turație. Și tu vrei să ai toată puterea motorului, pentru că acolo este cel mai eficient. Și, de exemplu, motorul ăsta probabil că este foarte eficient undeva la 4000 de ture. Da? Acolo atinge el nivelul maxim de cuplu și de putere. Ei, și atunci o să-l simți că se turează până acolo, dar nu trebuie să-ți faci griji. Și oricum mașina e destul de bine antifonată, rare ori o să auzi motorul termic când pornește. Dar am vrut să menționez chestia asta pentru că motorul termic va porni ocazional, îl vei auzi și nu o să fie neapărat corelat cu poziția pedalei de accelerație. Dar în continuare acest sistem mi se pare că este mai intuitiv, se simte mai natural decât CVT-ul de la Toyota, pentru că ai un feedback mai direct în majoritatea timpului între ce faci tu cu pedala de accelerație și cum se aude motorul termic de sub capotă. Mașina, să știți că e destul de vioaie, de exemplu acum am băgat foarte din scurt, da, pe banda 3, am plecat instantaneu cu ajutorul cuplului de la motorul electric. Se descurcă foarte bine cu acești cai pe care îi are, 143. Deci, per total, cutia se comportă foarte bine. Există o mică întârziere în momentul în care treci când accelerezi foarte tare și treci peste 120 de km pe oră, o să observați un hiccup. V-am mai povestit despre el. Acolo se trece în treapta a patra pentru motorul termic și există un pic de delay. Nu ai de ce să-ți faci griji, se simte destul de rar. Mașina accelerează foarte liniar în rest, nu e o problemă foarte mare. Personal, sistemul ăsta de la Renault mi se pare foarte bine făcut per total. Și, bineînțeles, o să fiți foarte curioși de consum. Cât consumă acest sistem hibrid. Și aici am observat o chestie foarte interesantă. Eu am mai testat mașina asta în trec pre-facelift și am avut un consum diferit față de ce am obținut acum. Dar au fost și condiții ceva mai diferite. La ce mă refer? În această experiență am avut mașina ceva mai mult timp la dispoziție și am făcut undeva la 200 de km cu ea prin București. Și consumul mediu pe care l-am obținut a fost de 6,3 litri la 100 de km. Ceea ce personal mi s-a părut un pic mult, mai ales având în vedere că v-am spus, eu am mai testat Capturul și am obținut un consum de în jur de 5. Pe alte mașini, același sistem, de exemplu pe Jogger, probabil și pe Duster, o să-l testez, n-am testat încă Duster-ul în versiune hibridă prin București. Am obținut și mai puțin, pe Jogger am obținut 4,5, da? Pe Captur am obținut 5 litri ultima oară când l-am testat cu această configurație. Și am fost curios de ce e această diferență. Și mi-am dat seama că este din cauza aerului condiționat. Pentru că am testat mașina asta acum vara, la temperaturi de peste 40 de grade. Aerul condiționat a mers non-stop și normal că am avut cifre mai mari decât ultima oară când l-am testat Capturul în versiunea asta hibridă, pentru că atunci era primăvară și n-am folosit aproape deloc aerul condiționat. Asta arată faptul că și mașinile termice suferă la temperaturi extreme. Că mulți dintre voi, când fac teste cu mașinile electrice, spuneți: păi dacă e iarnă, crește consumul față de termică. Nu, și la termică se întâmplă fix la fel, pentru că e absolut normal în momentul în care motorul face un efort suplimentar pentru a răci și habitaclul, mai ales la temperaturi foarte mari, e normal ca și consumul să crească inclusiv la mașinile termice, nu doar la mașinile electrice. La fel și la căldură se aplică viceversa. Să nu-mi spuneți mie că mașina voastră consumă la fel și iarna și vara, sau mă rog, iarna și primăvara. Nu se întâmplă chestia asta.
Da? Deci 6,3 în București, mai mult decât am obținut ultima oară. Pe DN am avut un 4,5 foarte cinstit, iar pe autostradă am ajuns în jur de 7 litri la 100 de kilometri. Da, e cunoscut faptul că hibridele de acest fel, hibridele în general, dar de acest fel în principal, pe autostradă au un consum ceva mai mare, pentru că trebuie să se bazeze de cele mai multe ori doar pe resursele motorului termic. Da, motorul electric va interveni și el, dar va interveni în ce fel? Va interveni în momentul în care ai o depășire mai puternică de făcut și atunci va livra și el putere către roțile față, va interveni în momentul în care decelerezi, da? Încetinești și atunci motorul termic se va opri, motorul electric va recupera cât mai multă energie și așa mai departe. Deci în continuare va rămâne o mașină eficientă, dar într-adevăr la viteze mai mari te vei baza doar pe motorul termic, care e de ajuns până pe la 140-150 de km pe oră. Oricum mașina e limitată la 160. Deci va fi de ajuns pentru majoritatea situațiilor. Dar, repet, și cred că am spus-o de foarte multe ori, mașina ți-o cumperi în funcție de cum o vei exploata și ce nevoie ai. Și îți cumperi Capturul cu această motorizare dacă faci foarte mulți kilometri prin oraș. Deci, dacă mașina va fi folosită într-o zonă foarte aglomerată, la viteze mici, acolo va fi foarte eficientă și atunci îți iei hibridul. Cei de la Renault spuneau faptul că vânzările versiunii precedente, pre-facelift, da, a doua generație pre-facelift, au arătat undeva la un intake rate de 60% pe piața din Franța pentru versiunea hibridă e-tech. Dacă faci drumuri ceva mai lungi, mai des, probabil că din punctul de vedere al consumului, ți-aș recomanda versiunea cu motorul de 1,3 de 140 de cai. Chiar dacă e manuală, oricum dacă faci drumuri lungi, manuala nu o să te deranjeze atât de mult cât te-ar deranja dacă ai folosi o predominant în oraș. Deci din punctul ăsta de vedere, cred că e o alegere mai bună 1.3-ul 140 de cai. Repet, trebuie să-ți alegi mașina în funcție de ce nevoie ai. Și da, dieselul nu se mai găsește în ofertă, era de înțeles, până la urmă știți foarte bine problema cu emisiile, cu noile standarde Euro 7, nu mai există diesel în gama lui Captur. Trecând peste motorizare și transmisie, cum se simte când utilizezi mașina? Păi se simte foarte bine, sincer să fiu, cu o excepție de care v-am spus la exterior, suspensia. Acum, cei de la Renault au spus că au modificat amortizoarele pentru generația asta nouă, să spunem facelift, pentru a face mașina să fie mai dinamică. Întrebarea mea este de ce? De ce ai face asta? Adică, ok, poate că unii clienți s-au plâns de ruliu pe mașina asta. Deși, eu știu, generația trecută nu avea foarte mult ruliu. Avea ruliu, bineînțeles că avea, dar până la urmă nu vorbim de niște mașini de curse, da? Și dacă nu vorbim de niște mașini cu valențe sportive, Capturul nu e o mașină cu valențe sportive sub nicio formă. E o mașină pentru niște oameni normali care vor un Clio un pic mai mare și mai înalt. Cam asta e. Dar cumpărătorii de Clio, excluzându-i pe cei care își luau în trecut RS, vor o mașină cât mai accesibilă care să țină cu casa cât mai mult. Nu vor o mașină neapărat sportivă și nu se așteaptă la chestia asta de la. De ce ai schimba amortizoarele să faci mașina mai sportivă? Eu, sincer, nu am simțit nicio modificare pe partea asta și n-am simțit-o pentru că sunt teribil de enervat de faptul că mașina asta are jante pe 19, care, repet, îmi plac foarte mult ca design, dar nu le-aș cumpăra pentru că au un impact foarte mare asupra confortului de la interior. Mașina asta, peste anumite denivelări, se simte foarte, nu rigidă, se simte lipsită de rafinament. Sare destul de mult și se simte de parcă e deranjată de foarte multe denivelări și gropi din, cum probabil foarte bine știți, găsim foarte des în România. Deci nu mi-aș lua jantele astea, mi-aș lua jante pe 17 direct. Apropo, pe facelift s-a introdus o nouă calibrare, un nou mod de condus pentru sistemul de control al tracțiunii, Extended Grip se numește, care ar trebui să facă mașina mai capabilă pe suprafețe cu aderență proastă, iar acest sistem este disponibil doar cu jante de 18. Deci dacă ți iei Esprit Alpine, nu poți să-l ai la bord, trebuie să mergi pe Techno sau pe Evolution, pe un alt nivel de echipare. Acum, fiecare alege ce are nevoie, cum vă spuneam. Personal, vă spun, mi-aș lua nivelul de echipare Esprit Alpine, dar nu mi-aș lua jantele astea, mi-aș lua unele mai mici.
Deci suspensia, pe cât de silențioasă este, pe atât de deranjată este de jantele astea mari. Și eu n-am simțit, personal, nu am simțit schimbarea adusă în departamentul amortizoarelor pe această mașină. Alte schimbări de care au vorbit cei de la Renault țin de servodirecție, care teoretic a fost făcută să fie un pic mai directă și mai rapidă. Asta am simțit. Servodirecția este ușoară, foarte ușoară, așa cum este cazul pentru 99% din mașinile Renault. E deja un modus operandi pentru ei, dar acum este mult mai rapidă. Da? Deci ce înseamnă asta? Înseamnă că va trebui să virezi mai puțin pentru a obține același efect ca înainte, da? Cu o virare mai pronunțată înainte. Ceea ce îmi place, numai că trebuie să te adaptezi un pic la ea. Ce nu îmi place este faptul că atunci când vrei să parchezi mașina, dacă ți-ai cumpărat sistemul de camere, cea de marșare sau cea de 360 de grade, noi avem sistemul de 360 de grade, calitatea nu e ok. Chiar nu e ok Renault și e păcat pentru că mașinile lor recente au tehnologie foarte bună la bord, inclusiv pe partea de camere. Mi se pare că cele de pe Duster sunt mai bune, personal. Nu se vede deloc ok imaginea, nici măcar în condiții de lumină bună. Pe timp de noapte nici nu mai spun, este tot o aglomerare aici de purici. Nu e ok, ar trebui făcut ceva în sensul ăsta. Am mai rămas să discutăm despre prețuri și rivali, bineînțeles. Rivalii pentru Captur sunt din ce în ce mai mulți pe piață. Vorbim de un segment foarte disputat. Una dintre cele mai bine vândute mașini din Europa, per total, în 2023, a fost din acest segment. Vorbesc de Volkswagen T-Roc, care este unul dintre principalii rivali ai acestei mașini. Vorbim despre Ford Puma, Mazda CX-30, sunt foarte multe. Hyundai Kona până la un punct, deși Kona a crescut destul de mult în dimensiuni. Sunt foarte multe opțiuni pe piață în acest spațiu. Nu o să încerc să le menționez pe toate. Peugeot 2008, mă rog, sunt multe. Alegerea la finalul zilei va ține foarte mult și de preferință personală. Sunt multe mașini foarte bune în acest segment, dar sunt puține care au un trend de rulare hibrid atât de avansat cum are această mașină. Una dintre ele este, de exemplu, Toyota Corolla Cross, iar alta ar fi opțiunea de la Honda. Cât în ceea ce privește prețurile pentru Capturul facelift, acestea încep de la 19.450 de euro, 19.500 de euro pentru versiunea cu motorul de 1 litru TCE manuală, bineînțeles, cel mai de jos nivel de echipare, și urcă până la un maxim de 33.000 de euro. Cât costă mașina asta cu trenul de rulare de care v-am spus, E-Tech Hybrid, cu nivelul de echipare Esprit Alpine, cu sistemul audio Harman Kardon, trapă, culoare în două nuanțe și așa mai departe. E complet echipat acest model. Deci nu trebuie să ajungi neapărat la 33.000 de euro. Va depinde foarte mult de ce motor vrei și ce nivel de echipare, cu ce opțiuni poți să trăiești sau cu ce opțiuni nu poți să trăiești. Mie unul mi se pare un rival foarte puternic Capturul, mi se pare o mașină foarte bună, îmi place și v-am spus de multe ori că îmi place acest sistem hibrid, mai ales având în vedere faptul că eu personal îmi petrec foarte mult timp în București și aici se descurcă foarte bine, dar vreau să-mi spuneți voi ce părere aveți și ce mașină din acest segment ați alege. Spuneți-mi în comentarii, haideți să vorbim despre Captur și despre alte mașini din acest segment, dacă sunteți curioși de un astfel de model și dacă chiar vreți să cumpărați unul. Până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share și subscribe. Nu uitați că puteți deveni membri ai canalului pentru beneficii exclusive și nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!